Șoarecele și pisica. În vremea de demult, șoarecele și pisica trăiau în armonie, fiind prieteni buni. Într-o zi ploioasă de toamnă, cei doi găsiră o bucată mare de carne. Fericiți o transportară în pot cu gândul că se vor înfrupta din ea întreaga iarnă, atunci când restul proviziilor se vor termina. Într-o zi, pisica anunță șoarecele că merge de acasă la o petrecere mare organizată de o prietenă de-a sa. Dar ieși repede din casă și se urcă în pod, unde se afla halca de carne. Mâncă până nu mai putu și apoi se plimbă fericită pe afară. Când se întoarse, șoarecele, care nu bănui nimic, o întrebă cum s-a simțit. Mâncarea a fost foarte bună, i-a răspuns pisica cea vicleană. M-am ospătat bine la această petrecere. După câteva zile, pisica anunță că este invitată la o altă petrecere și se întoarse să înfulece ceea ce mai rămăsese din bucata de carne păstrată pentru iarnă. Șoarecele nu bănui nici de această dată nimic, dar timpul trecu și iarna veni în curând. La un moment dat, când șoricelului se terminaseră proviziile, merse și el să-și ia o bucățică de carne, dar ce să vadă, nici urmă de ea. Supărat peste măsură, merse val vârtej la prietena sa și zise: bine cu mătră, dar așa ne-a fost înțelegerea. Ai mâncat toată carnea și mie, nu mi-ai lăsat nici măcar o bucătură. Halal, prietena am. Dragul meu, îi spuse pisica, te îndrăznești să mă mai cerți odată, să știi că te înhați și pe tine într-o clipită. Se pare că șoricelul nostru a mai avut câteva să-i spună, căci de atunci înainte sunt dușmani și pisica îl vânează neîncetat.